Stai, mami, că se duce într-o parte. Lasă-l, lasă-l, lasă-l. Îndreaptă cartea tu. Ține partea dreaptă, adică, uite, îl pun acolo. Uite ce-i place cum sare. Alo bună, alo bună. Am pus eu. Ce-i place? Nu mă, nu se sperie de el. De motanel. Alo bună. Păi pune-l că... Păi lasă-l, mami. Ia uite. Îl pună mami pe el, ia să vedem. Da, mai pune-mi iar. Acum îl întoarce. Ia uite, întoarce intuita. Da! Ia. Putem pune. Nu-l mai vede, mami. Hai să luăm de aici, că stă rău.